Bună, sunt Delia Matei, trainer Cupio, iar astăzi am să vă prezint un curs din seria Beauty School by Cupio. Acest curs cuprinde 3 lecții: design neon în tendințe, degrade din ojă semipermanentă și raffian design. În episodul de astăzi, degrade din ojă semipermanentă, vă voi prezenta cum reușim să realizăm un degrade ideal din ojă semipermanentă și ce produse vom folosi, așa că rămâneți alături de noi până la final, pentru că avem și o surpriză pentru voi. Astăzi vom face degrade din ojă semipermanentă. Am aplicat o bază anterior, iar acum voi pune un strat de gum base, dacă aveți și base coat orice, pentru că vom aplica un strat foarte subțire de gum base pe care voi pune pudră acrilică. Mă voi ajuta de acest artificiu pentru a crea un degrade cât mai frumos. Fără a polimeriza, vom pune pudra acrilică. De data aceasta voi folosi pudra acrilică clear, fără alte particule. Poți polimeriza. Îndepărtăm excesul de pudră și vom alege 4 nuanțe pentru degrade. Din colecția nouă Ce vor femeile, nuanța Surprinde-mă, voi pune o picătură pe paletă. Tot din aceeași colecție Fă-ți de cap. Din colecția Summer voi folosi nuanța Prom Queen. Tot din colecția Summer Frisky Pink. Acestea sunt cele 4 nuanțe cu care voi realiza astăzi degradeul. Voi începe de la cea mai închisă nuanță, pe care o voi așeza lângă cuticulă. Mă voi ajuta de pensula R6. Împingem cuticula. Cum v-am mai spus, băgăm pusherul și ridicăm pentru a crea buzunarul. Toată suprafața o vom împărți în 4 zone. Pentru început voi pune prima nuanță cât mai aproape de cuticulă. Imediat lângă voi aplica următoarea nuanță. Pudra acrilică mă ajută practic să îmbin și să blenduiesc mult mai curat culorile. Continuăm cu cea de-a 3-a nuanță. Și ultima nuanță. După cum v-am obișnuit, urmează momentul surprizei. Răspunde într-un comentariu la întrebarea: tu cum preferi să aplici degradeul, pe pudra acrilică sau pe bază de ojă semipermanentă și de ce? Pornește notificările, abonează-te la canalul nostru de YouTube și poți câștiga un premiu surpriză. Câștigătoarea va fi anunțată printr-un comentariu la acest videoclip peste o săptămână. Nu este obligatoriu să aveți o pensulă de ombre, pur și simplu dacă aveți o pensulă R6 pe care nu o mai folosiți sau un liner, îl ciufuliți. Dar dacă aveți o pensulă ombre la îndemână, este de preferat. Eu o să vă arăt o variantă rapidă. Ciufulim puțin pensula. Începem tapotajul. Ne poziționăm între culori și puțin câte puțin înaintăm. Este important ca de fiecare dată când ajungeți la capăt să ștergeți pensula. O ciufulim din nou și continuăm. Între fiecare 2 culori noi trebuie să creăm un degrade. Deja degradeul nostru a prins contur. O să mai vin încă o dată, dar de data aceasta mișcările mele vor fi de sus în jos. Ștergem pensula,
Nu trebuie să uitați acest lucru pentru că se va murdări designul. După ce am blenduit toate culorile, putem polimeriza și continuăm cu cel de-al doilea strat. Punem nuanța a doua. Și ultima nuanță. Pentru început, de la stânga spre dreapta, voi tapota cu vârful pensulei între fiecare două nuanțe. Topul mat tot timpul uniformizează culorile și dă un aspect mult mai plăcut. Degresăm suprafața și aplicăm ulei de cuticule. Cum ți s-a părut acest clip, lasă un comentariu cu părerea ta, activează butonul de notificări și vei vedea ultimul clip din această serie, Raffian Design. Te invit să dai like, share and subscribe. Pupici!